Tell them all I know now. Shout it from the rooftops. Write it on the skyline. All we had is gold. Salutare și bine la un episod. Astăzi filmăm din nou Sam după o mare pauză. Și după cum puteți vedea, nu mai sunt lider al facțiunii Taxi Las Venturas. Și noul lider este, dacă este tipul ăsta care nici nu este un, da, bineînțeles. Și ca de obicei un alt tip de-a lui Alonso. Dar nu contează, am avut și eu câțiva tipi, să zicem așa, care au luat lider și au fost la mine de facțiune. Și astăzi mergem după Wanted. Hai, suntem și noi, eveniment. Hai că mergem și noi, eveniment. Hai că e fain. Suntem, vreau să până în LV. Are rost să mergem? Nu mergem. Mergem la raport, că suntem băieți răi. Suntem băieți răi. Nu știu de ce nebunie din asta. Să vedem și noi prea departe, să găsim și noi un mirobolant. Hopa, avem aici șmecherie. Tu stai să faci. Avem filmare, deci nu avem nevoie de poate. Deci, da. Bun. Să vizualizăm unde e. SUO 155. Tap. Bun, să mergem după el. După primul nebun. Ce? Să nu anunț, mă, mane, să nu anunț. Ne. Opa, da, știam. Să ne uităm pe aici. De conformare, din mergem pe ăla. Că văd că ăștia trei sunt... Mama. Ce dămâii să mor eu. Asta e face cine raport pe dămâiștea ăsta. Că n-am chef să serios. Unde naiba se duce? Uite, că nu mai vin. Hai că vin. Runner. Ce nebun. Mergem după. Ne grăbim. Da, fail. Nu știu cât de timp. Până vom ajunge acolo, dar nu contează. Din păcate. Acum sunt rank 1. Păcat. Și vreau să-l felicit pe Zoco care a luat al 1006. Felicitări nebunule. Mă mir că în sfârșit se adaptă. Chiar dacă vedeai de grămadă de timp pe care avion. Nu stau. E un avion mare. Și n-are să mai zic acum. Și despre care Jacob. Ar trebui să scot și eu chestia aia cu Mihai Helper 3 și lider, dar o să o scot în timp. Mergem în partea asta. Opa. Oare se va preda așa din prima? Stai, pe care mergeam? Ce ai de avea? Da, nici nu mai știu ce ai de avea. SUO 102. Dacă nu se vedă, asta e. Că e AFK. E prim poză AFK și că... perfect! Perfect. Zi-mi, Doamne, că nu e cu avion. Bun, perfect, e AFK. Îi dau kill. Bun. Mă duc 102. Dăm așa, perfect. Dăm o somație. Dăm și somație. Că din câte știu pot să-i dau AFK, da. Că e AFK, dar totuși. Să fim precauți, dacă înțelegeți ce spun. Bun, hai să arc. Pamane. Mergem pe altceva. Asta e runner. Pe altă parte. Peste la 1600.
Ai prins cumva. L-a prins cumva? Cioxi, da, l-a prins. Bai, ce urât. Ce urât, mă, ce urât. Uite, l-avem pe asta. La 1200. Ai, pe aero. Sper să ne ia elicopter. Vezi că aici băieții pe E de CSGO, că ei sunt șmecheri, ei se joacă CSGO. Nu mă joc lor. Asta e, se mai întâmplă. Mamă, ce mă, dar nu, las că e King și nu sunt genul. Dacă nu, mamă, ce-aș fi sărit puțin pe el. Pe cine după 59 sau 59? Știm pe unde e. Ia să ai clipit. E la event. Bai. Am voie du-te la event, da. E doar aici. Cred. Unde? Sau 59. Că am voie poate la event. Uite, mă duc 1-3. Bun, perfect. Fiind 1-3. Că nu știe. E perfect, îl prind acolo. Trebuie să am și asta. În caz de orice. Bun, perfect, bravo, man. Unde e, mă? Bun, am luat și punct. Ce mai vrei de la viață? Ăla, după fiind 102 parcă. Mă duc, nu 102. Fiind, care mă ăla? Care l-aveam eu? 59. Mă duc 59. Hai să vedem unde e. Ai intrat acolo? Cred că ai intrat acolo. Da. Să ne uităm. Da, e acolo. Ba, picior. Că a scăpat. De a scăpat, nu mai pot să mai mă duc. Sau să ne uităm, poate are 1, anti-6. E în lăsă, nu mă duc după lăsă. Uite, 164. E acolo. De-aia, ce n-am sunt. Asta. Ia. Hai, da. Stai, Africa. Ce mai vrei de la viață? E la casino. Merge. 52, să avem asta pregătit. Bun. Hai să mă pun în față cu poate așa. Îi mă dă, haide, Armani. Clar, uite-te, mă, că nu-i posibil. Ia, că mi-ai dau una. Bine, le vă pădă. Îți dau 6 runner, jur. Bine, pe... Hai de o dată. Că mi-ai dau jumate și dau 6 runner. 152, 6 runner. Pam. Să sperăm că-l prindem. Hopa.
Hai, mergi mai repede, mergi, da. Doamne, cât în ce se mișcă prostia asta? Păi aștept rank 3. Parcă rank 3 era diferent. Parcă. Nici eu nu știu. A, merge direct. Ce faci, man? Nu te duci. Acum oricum iau punct. Deci. Am dat și 6 ranuri. Da. Dăm kill. Bun, are și 6 rani, dar nu am. Să vedem pe cine mai luăm. Următoarea victimă este... Sunt prea departe. Prea departe. Doamne, mă, și voi așa. Hai, la casino și asta. Altul care s-a supărat și a... Nu spune că e. Casino, credeam că e afară. Bun. Perfect. So, 350 de... Cât e? 350 de euro. Bă, de ce nu văd pe nimeni? Alo? Alo? Aici. Te predai mani? Te predai mani. Haide. Ah, fain. Interesant decât. Am mai stau și mai mult decât trebuie. Bravo, mani. Unde mi-e? Daniel 26. Ăsta e 292. 2000. Ei, sotre, mă duc. A, nu ăsta, nu ăsta. Credeam că aveam silfur. A, el? Ce? El, nu, el. Liber, să merge. Ăla de ce are? Wanted ID3, nu? Ce are? Stai, Wanted... Ah, nu, ăsta. Nu, pe cine era? Pe SO 377. Hai pe translucid. Nu ne-a translucid. Ia translucide. Ok, Salman. Aici. Mă decât 377. SO 377. Stai așa. Stai așa că iar deja mă aici. Hop. What? Ce naiba? Ce a fost asta? Ce mai întâmplă? Opa, opa, avem runner aici. De unde vine? Mă duc 3, 6, 5 ca să-l avem sigur. Bun, avem runner, nu mai avem nimic. Hyper. Hai că-i dăm. Hop, așa. Hop. Salman. Gup. Cred că 13 fiind 13 asta. 3.000. Bun, portroguri, 4 8 So 3 8 3 8 clar. A dat kill. Wanted. Poate l-am pe ăsta. Am văzut că ăsta a făcut și nu prea are ăsta. Dar...
Hai că ajungem, hai. Ai, cu avionul, băi. Nu se poate așa ceva. Tu Hitmanilor. Hitmani vieții. Se poate că nu e Hitman. Știu că e Hitman, dar... Nu zic că zice. Foare. Nimă la el, băi, băiatule, măsă, bă. Măsă, bă. Nască, n-am. Și-o face și intenționat așa cum aici sus, băi, Doamne, ce oameni. Ce om, bă, Taden, băi, ce om. Nici nu știu dacă mai ai tu contul, dar nu contează. Mă mai și calc. Really? Really, nigga? Wow. Such wow. Opa. Avem un run robber pe aici. Șmecher. Un robber pe aici. Deci poți în caz de orice. Unde e? Exact. Ce mă mă bag așa? Dacă nu era așa drumul ăsta, dar nu contează. Uite-l, mă, unde se duce el. Ce pe autostradă el, măi, Doamne. De fapt, încearcă să duc pe autostradă. Am intrat pe auto, lol. Știu niciodată drumul ăla. Învățăm lucruri noi. Se mai întâmplă. E firesc? Bruneta a primit o ante 3 atacop. Trebuie să felicităm pe Bruneta pentru că a primit o ante 3. Uite-l, mă, pe unde se duce el. Uite-l unde se duce. Normal că pe acolo, hai să fugim de... Saciou. Deja a ajuns să-l văd. Nu știu pe ăștia care mi-e pe aici. Dar dacă așa mergeam și când eram civil, sau civil, când nu eram polițist, și tot pe acolo mergeam, de-aia, totuși. Este mai greu pentru noi. Uitați-vă aici. Hop! V-a plăcut, normal că v-a plăcut așa ceva. Nu să nu vă plac. Mă trebuie să merg drept. Toai, Doamne. Asta n-are drept, deci mergem pe el. Tare, bag mare. Asta că mai are mașini aici, lol. O fi nap și merge pe... Cred că merge pe șina de tren. Cred că e nap și merge pe șina de tren. Nu mai merge pe șina. Se duce la Rifa. Cumva are avion, că văd că se duce ciudat de tot. Are avion. Ba nu, că nu poate să aibă avion cu roberi. Se duce spre Gherbeci. Asta e ca schimb. Merge rapid. Ce mașină avea, dar totuși. Ia uite ce duce spre asta casă. Mergi noi rapid. Păi, nu pot. Haide, mișcă. Opa, am primit un mesaj. El se mișcă pe șinele de tren, mă. El e șmecher, mă. Primesc mesaje. E cu avionul. Nu e cu avionul. Mă sperie pentru o clipă, dar nu e cu avionul. Așa, că merge pe aici. Sigur. Nu pot să cred ce... Băi... Fuck my life. Please. Uite și tu cât stă să facă animația să urce pe motor, Doamne. Nu pot să cred așa ceva. Tu, da. Eu nu știu cât am filmat, dar totuși mai filmăm că doar n-are. Ne place. Hai, că l-am prins. Hai, vină, mă, cu mă, nebunul. Da, știu. Cred că i-am prins o dată. Cred, sper. Nu i-am prins. Nu că data viitoare îl prind și l-omor.
Remington cred că are. Merge repede, dar îl prind eu. 144 al meu, îți dai seama. Că mi-a trecut. Bă, doamne, încetați cu mesajele. Hai, uite că-l văd. Sau, cred că e el. Cred. Mi se pare complet normal. Numai că... Numai eu. A, se duce pe aici. Da, te mort. Măcar... Sar cu foc. Ba, nu e mort. Încă. Doar îl dau puțin într-o parte. Crezi că dacă e pe contrasens mă întreb sau ce? Uite pe unde se duce el! Uite-l pe unde se duce el, doamne! Duce pe la aia de trecut. Pe la gară. Du-te, că nu mai. Cineva ne că noi nu putem trage de pe motorie imediat. Mamă, ce urât. Da. Uite, se teleportează. Nici nu vrei să știți spamez W. Uite-l, mă, unde se duce el? Doamne. Știam că în Hitman e așa, da, în vădu. E și mașini. Zic că s-a răsturnat. S-a răsturnat. Simte rog că s-a răsturnat. Măsă. Hamă. Hai că-l prind acum, gata. Ia vin, mă. Da, n-ai strai. Doamne, cât am stat după asta. Wanted. Mergem după Cristalix, dacă... Da, mergem după el. Daniel 26 este la mine. Bravo, frate. Bun, mergem spre aeroport. Da, foarte. Sunt un foarte bun șofer. Dar totuși... Oh, bun. E pe aero. Și dacă prind bine... Mamă, îi dau rectul. Îi dau așa, îi dau sac. A, e în aer. Clar, mă. Uite pe asta. Da. A, uite-le, te văd acolo. E AFK. Bun. Că-l prind. Hop. Hai, rapid. Du-te. Unde? Nu decât 370 sau 37. Da.
Hai, Manule, știu că vrei să te predai. Haide. Știu că ești afeca, hai. Manule, hai. Te așteptăm. Toți stăm și te așteptăm. Nu vrei. Nu, bine. Sal. Da, uite, cuf. Eject. 450. Băi, alo. G. Nu? Da. Nu. Bun, perfect, Gugman. Sal. Doamne, cum... Da. Băi, cam acesta a fost episodul de astăzi. Eu am fost Mihai și ne vedem data viitoare. Dacă va fi o dată viitoare. Hai, pa!